soluția juridică pentru unificarea acestor două state? Soluția juridică este una, în primul rând, de declarat că asta este o idee națională a ambelor state, în ambele sensuri trebuie să fie. Parlamentele trebuie să declare ca o prioritate. Doi, pe urmă, de adoptat documentele respective, de le reconfirmat prin referendum. Și asta ar fi o cale. Altă cale nu există. Nu o să permită nici României nimeni, pentru că este principiul de politică externă comună a Uniunii Europene și trebuie să înțelegem bine, în afară de emoțiile care le avem, chestia asta. Cei mai bună și cei mai reală, în opinia mea, cale de reunificare este prin Uniunea Europeană. Prin Uniunea Europeană. Pentru că noi avem statutul de asociat. Statutul de asociat deja la noi funcționează 8 ani, da? Mari succese n-am înregistrat, din păcate, în statutul de asociat. Dar au fost momente și încă există când dacă ar fi fost inițiativa de pe ambele maluri ale Prutului, și din stânga și din dreapta, problema reunificării putea fi accelerată, reunirea două state. Chiar poate mai complicat, nimeni nu a anulat actele juridice din 1918, chiar pornind de la asta. Dar, de nou eu repet, că nu se va primi dacă ideea aceasta nu va fi, cum spun, europenizată și în cadrul Uniunii Europene din care face parte România. Adică întâi România trebuie să aibă un acord de la Uniunea Europeană? Sigur că, pentru că dacă va fi ceva, trebuie pe urmă ca acest tratat să fie din nou ratificat de cele 26 de țări în afară de România, pentru că e vorba de modificarea teritoriilor și de schimbarea frontierelor de stat. În actul final din Helsinki este stabilit foarte clar că inviolabilitatea frontierelor de stat sau frontierele de stat pot fi modificate numai și numai în rezultatul voinței, acordului de voință a statelor vecine. Atât. Care ar fi soluția unificării sau care ar fi actele juridice la care am apelat în cazul unificării în cadrul Uniunii Europene? Când ești într-o asociație de state, modificările teritoriale, mijloacele legale de modificare teritoriale, se fac mult mai simplu. Atât. Nu se schimbă în fond nimic decât o formă de guvernare și de, cum spun mai clar să fie. Aici e vorba de dispariția unui subiect de drept internațional, Republica Moldova, și apariția unui unic subiect, România, care devine totodată succesor și la toate angajamentele care le-a avut Moldova. Iată, aici e problema mea ușor de rezolvat. Nu despărțirea, dar unirea. Unirea întotdeauna mai ușor de făcut, din punct de vedere juridic. Ce părere aveți despre faptul că în Bugeac, în sudul Basarabiei, încă se predă limba moldovenească și nu s-a trecut la limba română ca în nordul Bucovinei? Problema asta e tare dureroasă. Și vă spun de ce. Și aici nu e de vină nici Ucraina, dar suntem noi de vină. Moldova. E de vină. În școlile de acolo se predă limba moldovenească. Programul de studii diferit, nu e de 12 ani. E de 11. Ei când vin la noi nu pot să devină nici studenți, trebuie să treacă așa numitul bacalaureat în cadrul unei universități, să învețe un an suplimentar. Dar știți câte documente trebuie să perfecteze ei și câte îmblături? Noi suntem de vină aici. În loc să deschidem porțile și spunem că închidem ochii. Recunoaștem că studii medii, nu mai cerem niciun fel de diferență
și sunteți fix așa egali cu cei care au absolvit 12 clase. O să puteți susțineți bacul pe timp, o să-l susțineți și la revedere. Ce folos că la noi susțin bacul jumătate care nu merită să-l susțină? Eu știu asta nu din auzit, știu din practică, din satul meu, unde am copilărit, veneau înainte foarte mult și făceau aici studiile, ca și din Cernăuți. Acum nu vin, din ce cauză? Ei trebuie să im de 2 ani să demonstreze și să nostrifice documentele sale de studii medii de acolo cu ăstea de la noi. Să vină aici să facă un an de studii suplimentare, contraplată, nu gratis, dar contraplată, să egaleze studiile cu 12. Iată care e problema. Dar de ce Ucraina încă nu a introdus studiile în limba română în sudul Basarabiei? Este problema noastră, Republicii Moldova, că n-am reușit să convingem Kiev? Sunt acolo, sunt mișcări și în sudul Basarabiei, dar, din nou, nu au fost insistente instituțiile respective. În primul rând, tradițional, cu asta se ocupa Ministerul. Dacă înainte la școli se aduceau manuale în limba română din Chișinău, din România, nu se mai aduc. Din ce rămâne copiilor ce ei să înveță? Din manualele ucrainești sau rusești. Și atât. Ce să vorbim noi de Ucraina? Noi în Transnistria nu putem face cât de cât o regulă. Ei vin de aici, unde limba moldovnească e una din limbi oficiale. Sau în Găgăuzia. El termină liceul și el de-abia leagă 3 cuvinte în limba română. Dar are bacul. Ce fel de bac asta e? Foarte mari greutăți cu Transnistria și cu Găgăuzia, nu pur și simplu mari. Și vedeți că și provocările sunt foarte mari care le fac din teren și din Găgăuzia și din Transnistria. Ultima e deconectările de la energie electrică, e bine. Deconectările de la energie electrică de la Cuciurgan, dar Cuciurganul, proprietarul, sunt rușă. Provocările care le fac în Găgăuzia. Și, din păcate, instanțele noastre, instituțiile statului, tac și spun că asta e toleranță. Asta nu e toleranță, asta e impotență politică. Dacă omul nu e pus la punct, am în vedere om de stat, din momentul când el a încălcat o normă sau alta, el o să continue să calce și iată așa să fac manifestările unde n-ar trebui să fie în Piața Mării Națională sau în fața procuraturii. Domnule profesor, o neutralitate înseamnă cheltuieli foarte mari pentru apărare, deoarece trebuie să-ți asiguri singur posibilitatea de apărare împotriva unei agresiuni. Republica Moldova cheltuie 0,38% din PIB pentru forțele armate, pentru apărare. Ceea ce este foarte puțin pentru un stat neutru. Ca noi să mărim acest buget pentru forțele armate, noi trebuie să luăm acest buget practic de la alte instituții, de la sănătate, de la fondul de pensii și așa mai departe, ceea ce ar aduce și așa o societate vulnerabilă într-un prag a vulnerabilității și mai mari, ceea ce înseamnă că pentru noi neutralitatea de fapt este o problemă, pentru că noi nu putem să ne asigurăm, noi nu putem să ne dezvoltăm singuri forțele armate și o apărare considerabilă pentru conflictul care stă la granițele noastre. De aceea noi ar trebui să aderăm la o alianță militară sau politico-militară sau de apărare care să ne asigure această siguranță atâta timp cât noi nu putem să facem acest lucru. Dar totodată noi suntem în capcana acestui articol 11 care nouă ne interzice ca stat să intrăm într-o alianță militară. Cum am putea noi să aderăm la o alianță militară sau cum am putea noi să scăpăm de această capcană articolul 11 din Constituție? Foarte simplu. Foarte simplu. Eu sunt de acord cu dumneavoastră că ceea ce investim noi în forțele armate acolo, procentul ăsta mizer, e nimic, o nimic toată, pentru că știm cât se investește, cât se varsă în bugetele militare în aceeași Rusie, în acele Statele Unite, Japonia care are tot statutul de neutralitate
2%, nu mai mult, dar nu poți compara PIB-ul Japoniei cu PIB-ul Moldovei. Dar nu este o capcană absolut deloc. Statutul 11 articolul 11, statutul de neutralitate, poate fi ușor depășit dacă este voința politică. Ce spune statutul articolul 11? Articolul 11 spune că Republica Moldova își declară neutralitatea sa permanentă. Punct. Iată eu Constituția ca să vă conving și să arăt cu că nu sunt vorbe goale, dar sunt realități. Așa. Articolul 11. Republica Moldova, stat neutru. Republica Moldova declară neutralitatea sa permanentă. Republica Moldova nu permite dislocarea în teritoriul său a forțelor militare a altor state. E clar. Acum ne uităm la articolul 8. E un articol foarte interesant și ele trebuie să fie tot timpul corelate. Articolul 8 spune că Republica Moldova se obligă să respecte Carta Organizațiilor Națiunilor Unite, tratatele la care este parte, să-și aranjeze relațiile sale cu alte state în baza principiilor și normelor de drept internațional unanim recunoscute. Punctul 2, iată aici interesant. Intrarea în vigoare a unui tratat internațional care conține stipulări contrare Constituției trebuie să fie prevăzut de revizuirea Constituției. Așa. Înseamnă că se poate de încheiat un tratat, inclusiv de aderare la NATO. Dar ea trebuie să va intra în vigoare acest tratat numai după ce va fi revizuit articolul 11. Ce spune acum revizuirea? Cum se revizuiește acest articol? Așa. Limitele de revizuire. Limitele de revizuire spun foarte clar. Reglementările privind suveranitatea, independența, caracterul unitar al statului, precum și statutul de neutralitate permanentă al Republicii Moldova, pot fi revizuite numai după aprobarea lor prin referendum național cu votul a majorității cetățenilor incluși în listele electorale. Deci se poate. Nu este o capcană. Este nevoie pur și simplu de o voință politică în Parlament. Să fie inițiativa, să fie înaintată problema la referendum, în rezultatul referendumului să fie legiferat în Parlament prin lege constituțională și modificarea Constituției și atât. Republica Moldova, dacă să fim așa sinceri și deschiși, deja are relații destul de bune cu NATO în cadrul programului pentru pace, nu? Noi am fost prima, adică Republică Unională fostă, care a însemnat acest pact de pactul pentru pace cu NATO. Nu a fost problema de a uni forțele armate, dar de ajutor mai mult cu caracter economic și logistic, ce se face până acum. Acum, pentru ca să înțeleagă toată lumea, eu cred că, nu cred, dar sunt ferm convins, că trebuie cât mai mult lucru explicativ, educativ, dacă se poate așa de spus, ca oamenii să înțeleagă ce este NATO, pentru că mulți nici nu înțeleg. A doilea, cunoaștem foarte bine că agitația, propaganda și antipropaganda rusă este mult mai puternică și mai eficientă decât ceea ce fac a noștri. Din păcate, dați să vorbim sincer, în sate, care canale de televiziune le privesc? Canalele rusești. Ce posturi de radio ascultă? Acele care au acoperire națională și canale de televiziune. Acele care promovează politica rusă. Deci oamenii sunt
nu cunosc pur și simplu realitatea. A doilea, că un lucru care e foarte clar, dar nimeni nu vrea să-l pronunță. Sunt probleme care trebuie totuși să fie lăsate numai pe seama specialiștilor și cât mai puțin pe seama așa numitei societăți civile. Pentru că societatea civilă, în primul rând, la noi este foarte dezbinată, stratificată, ramificată și deseori se încurcă interesul național, interesul public național cu interesele de partid sau de grupări politice. Asta este convingerea mea și eu cred că mulți așa gândesc ca mine. Cum într-o țară așa micuță, cum suntem noi, să avem atâtea partide și mișcări politice? Care subiect ar trebui sau care cele mai stringente subiecte ar trebui lăsate pentru specialiști și să ocupă de ele, de fapt, societatea civilă? Unde dă greș societatea civilă și trebuie incluși? Iată, chiar atunci când se elaborează diferite proiecte de lege, eu sunt de acord că în cele mai importante trebuie să fie coordonat și cu societatea civilă, dar nu de dansat sub presiunea societății civile. Și iată cu referendumurile. Practica arată că toate referendumurile care au fost încercările de avut în Republica Moldova au eșuat. Și cele 20 ceva de procente care sunt acum de acord pentru aderarea la NATO sunt în creștere. Deci, concluzia poate fi numai una. Lucru de educativ și de explicare care sunt beneficiile și care sunt beneficiile reale pentru Republica Moldova de a adera la o alianță puternică care poate, în mai mare măsură decât acum, să asigure securitatea. Altă soluție nu este. Domnule profesor, noi vă mulțumim foarte mult pentru interviul care l-ați acordat. Cred că societatea are nevoie de niște explicații din punct de vedere juridic și a specialiștilor care încă mai predau la universități și în cadrul facultăților de drept din Republica Moldova. Noi vă mulțumim frumos. Mulțumesc și de asta.